Aș vrea să discutăm un pic și să-mi spuneți părerea dumneavoastră, analiza dumneavoastră și în ceea ce îi privește pe europarlamentarii români. Pentru că noi în campania electorală n-am auzit nimic despre politicile pe care le va avea România prin Parlamentul European, prin parlamentarii europeni, prin Consiliul European, la nivelul Europei. Al doilea punct, creșterea investițiilor verzi. Știam că s-a mai abandonat. S-a mai abandonat, fără îndoială. Vor fi pentru atingerea obiectivelor climatice, da. O secundă, Sigur. Și dezvoltarea industriei pentru păstrarea competitivității. Apropo de ce spuneați mai devreme, pe fondul presiunii generate de Washington și Beijing. Da, Inflation Reduction Act, adică acest pachet de măsuri al administrației Biden care a dus la o relansare ca niciodată în ultimii 50 de ani a reindustrializării, a proiectelor de investiții în industrie în Statele Unite ale Americii și sunt mari campioni ai industriei europene care își programează investițiile în Statele Unite ale Americii și de asemenea supracapacitățile de producție ale Chinei. Deci care e viitorul Uniunii Europene, domnule? Cred că de remorcă a Statelor Unite ale Americii, tot mai mult. Adică deci Uniunea Europeană nu mai poate fi în acest moment spun. Sigur că istoria este lungă, dar până la sfârșitul deceniului nu va avea de ales decât să se așeze în spatele Statelor Unite ale Americii, a intereselor americane și, bineînțeles, să nu uităm că vom avea un an foarte dificil. Franța se va ocupa tot mai puțin de politică europeană și globală și se va concentra pe alegeri anticipate, pentru că la anul, fără îndoială, la cum arată situația, vom avea alegeri, o nouă asta se va întâmpla și în Germania, în principiu, pentru că se vorbește de dreapta, în Germania partidele extremiste. Absolut, deci situația nu arată foarte bine și în funcție de rezultatul alegerilor și acestor evoluții politice, cred că se vor schimba foarte multe, inclusiv în materie de extindere a Uniunii Europene. În Consiliul European, președintele Macron și cancelarul german Scholz, în mod normal binomul care împinge înainte blocul european, au acum poziții politice șubrede, după ce au pierdut alegerile europene. Și ei înșiși nu se mai înțeleg. Amândoi cu atât mai mult, încearcă să țină extrema dreaptă la distanță pe plan intern. Și extrema stângă. Macron nu dorește să aibă Franța nesupusă. Mélenchon sau cine? Absolut. Alți lideri importanți, stabili, precum Rutte, care a pleacă la NATO. Da, dar Olanda nu e Franța sau Germania. E adevărat, nu vor sta la masa Consiliului European, nici prim-ministrul belgian, în timp ce premierul polonez Donald Tusk este prea ocupat pe plan intern pentru a se impune. De asemenea, Polonia nu este Franța și Germania. Este o țară foarte importantă, dar... Adevărat. Și dacă ați aflat dumneavoastră, că eu am fost plecat din oraș, care sunt politicile României, parlamentarii europeni? Să știți că România n-a fost aici, n-a făcut excepție. Din păcate, campaniile electorale în statele membre le-am urmărit, campaniile pentru europarlamentare, da, au fost toate orientate spre situația internă. E adevărat. Și au privit mai puțin spre tematicile europene. Deci nu am făcut noi excepție. Sigur că România are o poziție, nu este centrală, din păcate, în acest joc european. Bun, asta a fost în campanie. Dar vedeți vreo idee, strategie mult spus. O viziune e și mai mult. O idee cu care România, parlamentarii europeni să meargă la Bruxelles în ceea ce privește țărișoara noastră? Mi-a spus o întrebare, știți... V-am închis? M-ați închis, da. Păi nu, serios acum, adică despre ce ar trebui să vorbim? Asta cu Schengen-ul tot vorbim și văd că nu se întâmplă nimic. Ce ar putea să facă România? Să venim noi doi cu o idee. Spune că e foarte bine că se a accelerat programul de infrastructuri, pentru că eu cred că acesta este cel mai bun lucru. România să-și dezvolte rețeaua de infrastructuri și cred că am putea să beneficiem foarte mult. Mi-ar plăcea să se creeze o poziție de
cum am văzut că au făcut polonezii, francezii, nemții, italienii, opoziție. Ar trebui, bineînțeles, infrastructură înseamnă și cale ferată? Și calea ferată, dar pe calea ferată s-a mers mai greu. Dar vedeți, cu TGV-urile astea cât fac? Certați-mă, de la Paris la Marsilia, da. 2 ore. Câți kilometri sunt? Cam 800, dacă nu mă înșel. Păi și când se va întâmpla în România să ne urcăm la București și să ajungem la satul mare? Știți caravana Europei de care vorbea Caragiale, că noi ne ținem mai greu după ea, dar ce vreau să spun? Vreau să spun că totuși vedeți că segmente de autostradă se mai fac și sunt bune și acelea pentru decât nimic. Vedem că și o îmbunătățire a infrastructurii portuare, dar cred că România poate beneficia de pe urma programului de reconstrucție a Ucrainei. Cred că ăsta este foarte important. Credeți? Adică să se prepoziționeze adică ar trebui. Și văd că anumite țări deja organizează evenimente. Polonezii au fost foarte activi, au și un înalt reprezentant pentru reconstrucția Ucrainei. Cred că și România ar trebui să facă un pas semnificativ. Resursele vor fi tot mai puține și competiția statelor va fi tot mai mare pe resursele Uniunii Europene. E adevărat. Breaking news. Deci cu Durov îl rezolvă pe Pavel. Fosta parteneră a lui Pavel Durov a depus plângere penală pentru violență împotriva copilului lor și pentru pensie alimentară de 150.000 de euro pe lună. Deci se strânge lațul în ceea ce îl privește. Eu cred că putem încheia emisiunea în această seară și vă mulțumesc pentru participare, domnule Popescu. Cu această imagine, în momentul în care noi ne tot comparăm și de obicei, crezându-ne așa buricul pământului, ne comparăm cu americanii. Hai să facem această comparație între România și Franța. Deci TGV 800 de kilometri, București, Marsilia, 800 de kilometri, 2 ore, da? E altceva, totuși. Nici cu Franța nu putem să ne... Ar trebui cu Ungaria, cu Polonia... Eu vreau să rămânem cu această imagine. Din Est. Dați-mi și mie voie să rămânem cu această. Paris, Marsilia, 800 de kilometri, 2 ore cu TGV-ul, da? Cu trenul. Pe noi facem 2 ore cu trenul de la București la Sinaia, 123 de kilometri. Iar cu mașina s-ar putea să facem mai mult. Iar România cred că poate să facă pe calea ferată, să străbată un tren, trenul de cea mai mare viteză în România. București-Constanța. Ce București-Constanța? Merge mai repede. Păi dar nu, dar sunt 300 de kilometri, până între 260 cât sunt. Da. Eu spun că București-Baia Mare, nu știu cât sunt. Probabil că se face în 24 de ore. Deci cam asta este diferența între noi și vestul Europei. Este clar că avem o Uniune Europeană care se mișcă cu viteze diferite. Este o realitate. Da, noi mergem pe târâși grăpiși și ea merg cu viteza sunetului. Mulțumesc mult! Dacă va veni sfârșitul lumii, știți că la noi va fi mai mult timp. Va fi mai mult timp pentru? Sfârșitul lumii va ajunge mai târziu la noi. Da. Va ajunge cu 24 de ore mai târziu și atunci avem 24 de ore ca să prindem așa cum se cuvine sfârșitul lumii.